Există o ceartă permanentă între liberali și socialdemocrați. Nu-i credeți pe cuvânt. PNL și PSD se ceartă de ochii lumii. Bine ați venit la un nou dialog Politica pe pâine. Suntem Daniel Buti și Alexandru Radu. vă arătăm astăzi ce se ascunde în spatele așa zisului conflict dintre PSD și PNL, conflict care a cunoscut recent noi episoade. Da, episoade legate, pe de o parte, de componența echipei guvernamentale, iar pe de altă parte de o temă intens dezbătută în spațiu public, în spațiu mediatic, aceea a pensiilor. Se adaugă mai vechea problemă, tensiune, să-i spunem așa, din domeniul energiei, tema aceasta a facturilor și a reglementării domeniului. Cu ce să începem? Cu tema energiei. Glumesc, nu, cum spunea eu, asta e recurentă, deci e o chestiune care există. Nu, aș începe cu o mică completare, cu o mică adăugire, da? Și anume, sigur, nu-i credeți, spun și eu, pe politicieni atunci când se ceartă, da? Pentru că, mă rog, o să vedem argumente pentru a susține acest lucru, dar asta nu înseamnă că nu există comportamentul ăsta în spațiu public. Și el există, nu? Și de multe ori poate să fie mai spectaculos ăsta. Nu o ceartă decât o căsnicie. Nu? E mai spectaculos pentru presă, nu pentru cei care ascultă. Nu, uite, se ceartă, nu se înțeleg. Dar de fapt se înțeleg. Vreau să adaug și că această imagine a tensiunilor perpetue, da, de la guvernare este și amplificată mediatic. Da? Presa amplifică, pentru că nu cearta, scandalul fac rating mai bun, mai mare decât, nu știu, înțelegerea, consensul. Când și politica și presa se conduc după rating, asta este, de fapt, consecința și trebuie, nu, să dăm la o parte superficialul, suprafața asta, nu, și să vedem ce e în spate până la urmă, că asta este important, nu? De la certurile astea, care sigur par să fi crescut puțin așa, să zicem, în intensitate, niște valuri, acum, cum ai spus, da? Se ajunge, nu, la formularea ipotezei că mâine, poimine, coaliția se destramă și avem alegeri anticipate. Hai să fim serioși. Da. Bun, pare să fi crescut valul pentru că în joc a intervenit sau a fost inclus și președintele Iohannis. Nu? Era oricum, dar el a apărut public. A apărut public, să pornim cu pensiile, da? Dacă tot l-am amintit, nu ne aducem aminte, șeful statului a dat o indicație, spun eu, guvernului. Nu? Da. Să țină cont în majorarea pensiilor de rata inflației. Cam asta a zis președintele. Da? Asta a spus. În mod direct. Nu? De ce e, mă rog, relevantă această intervenție a președintelui? Din cel puțin două motive. Unul, pentru că până atunci părea să se ajungă la un oarecare consens sau la un numitor comun între PSD și PNL, pentru că ambele partide avansau un procent de creștere cam în aceeași zonă, 10-11%. Da? Dintr-o dată vine președintele și zice nu, spre 15%, rata inflației. Sigur, n-a zis-o chiar așa, dar semnificația mesajului aceasta a fost. Asta pe de o parte. Pe de altă parte, nu, șeful statului a intrat, ca să zic așa, în această manieră pe terenul discursiv, să zicem, ba chiar nu, imagologic al PSD. Da. A luat fața. I-a furat jucăria. Așa este. Așa ceva. I-a furat jucăria, nu știind faptul că de fapt asta, nu, de aici pornim, ăsta e raționamentul, știind faptul că tema pensiilor este a PSD. Da? Este a Partidului Social Democrat. Ei merg pe această idee a creșterii pensiei, au făcut și o lege, nu, care sigur nu se aplică, dar mă rog, e clar, e tema normal, dacă e lege, de ce se aplice, nu?
Așa este. Așa este, da. Da, și asta o fură, nu, președintele și o pasează partenerului de coaliție, PNL. Da, Nu? și de aici și reacția, nu, destul de iritată, aș zice eu, a socialdemocraților. Dom'le, stai, asta e jucăria noastră. E la noi asta. Stai, Exact. da, da. Tema asta e la noi. Nu? Da, da. Da. Deci, iată această tensiune, să spunem, care a fost dublată, nu, imediat sau oarecum în paralel de chestiunea de la apărare. Guvern. De la guvern, da. Da, acolo putem vorbi chiar de o replică a Partidului Social Democrat, nu? Pentru că dacă președintele a furat tema, nu, demisionarul Dâncu, da? Fostul ministru Dâncu, a spus, nu a postat pe Facebook, nu, motivul de ce a demisionat. Cu subiect și pentru că nu se mai înțelege cu președintele. Nu se poate coabita cu președintele. Da, da. O acuzație puternică până la urmă, da? Nu? Și de aceea putem specula, sigur că nu am informații în sensul ăsta, dar putem spune că a durat foarte mult până s-a rezolvat chestiunea ministeriatului. Da? Adică părea că PSD, nu, chiar a fost acuzat, PSD amână, vrea să scape de portofoliu. Eu cred însă că era o tensiune între președinte și PSD, adică până s-au lămurit apele acolo, a durat ceva. Da, și peste toate astea vine din urmă cu episoade noi, da? Chestiunea asta cu energia și criticile permanente, aș spune, ale PSD la adresa ministrului liberal al energiei. Da? Deci, din nou, iată, conflict, tensiune pe mai multe planuri, pe mai multe fronturi. Da, Popescu, ministrul energiei, mă rog, pare să fie de fapt ținta predilectă a Partidului Social. Ca sigur, având în vedere tot așa, nu, orientările specifice, nu, ale celor două partide, ale PSD, orientarea specifică politic, ideologic, electoral, dacă vrei, a PSD, și sigur că e o țintă firească în condițiile astea, da? Da. E vorba de finanțele cetățenilor, de banii oamenilor până la urmă și de intervenția statului în ajutorarea lor. Da. Bun. În realitate lucrurile nu stau. Așa stau lucrurile, dar de fapt ele nu stau chiar așa. Da. Așa stau lucrurile la prima vedere, la suprafață, da? Sau, așa cum spuneam, de ochii lumii. Cearta asta e de ochii lumii, pentru că în realitate cele două partide se înțeleg destul de bine, aș spune, sau cele două tabere, PSD de o parte, Claus Iohannis și PNL de cealaltă parte, da? Par să găsească până la urmă numitorul comun sau calea aceasta a dialogului, a consensului și a compromisului. Și avem exemple vechi, dar și acum recent legat de scandalurile acestea, nu? Sigur. Sigur, păi adică cum s-a soluționat chestiunea cu un nou ministru al apărării care nu putea să-și preia mandatul fără o înțelegere între președinte și PSD, da? Fără o discuție prealabilă. Da? Deci aici lucrurile s-au rezolvat. Eu aș sublinia, deci decretul de numire a fost făcut imediat, a fost realizat imediat, da? A fost emis imediat. Da? A fost numit domnul cum îl cheamă? Tâlvăr, da, pardon. Da? Îl botezasem, da? A fost numit desemnat de PSD și imediat, nu, la scurtă vreme, a fost semnat și decretul. Deci nu se putea să nu existe o înțelegere prealabilă între cei doi. Palma a fost bătută anterior, clar. Evident, da? După cum avem o rezolvare, nu, practic și la chestiunea pensiilor, nu? Vine domnul Ciolacu, da, deci criticul până atunci, da? Și spunem, lăsați-ne o săptămână că n-am înțeles, o rezolvăm. Cam așa, traduc eu, sigur. Nu? Da. Bun, presa și nu doar presa nu interpretează chestia asta ca o amânare și dacă amânăm înseamnă că, dacă se amână înseamnă că de fapt nu se înțeleg. Da? Nu, se înțeleg. Se înțeleg. E limpede că avem lumina de la Cotroceni, nu? Până la urmă, acolo se vor duce. Da? Și deciziile guvernului în ceea ce privește această chestiune. Da. Bun. Deci
spunem că astea sunt argumente care se adaugă altora, mă rog, nu le mai reluăm acum, pentru a vorbi de fapt de o coaliție stabilă în România. Nici de cum de anticipate în perioada următoare. Da? Noi avem un orizont de timp, mai-iunie, nu anul viitor, când are loc rocada aia. Da. Până atunci, sigur că se tot speculează diferite scenarii, nu? Dar realitatea este a unei coaliții puternice. Da? Da. Guvernul, adică, asta vreau să spun, majoritatea guvernamentală e în continuare fără probleme. Nu? Da, lucrurile funcționează din acest punct de vedere. În realitate, eu cred că aceste așa zise certuri sunt asumate și fac parte dintr-o tactică a celor două partide principale aflate la guvernare. Partidele... Nu spun că e o înțelegere explicită între ele, dar cel puțin o înțelegere tacită, da, în a crea impresia că se ceartă, că nu se înțeleg, că sunt în tensiune. Da, cum spui, de fapt, vine mai degrabă dintr-o experiență pe care au partidele, o experiență comună în ceea ce privește chestiunea asta, da, a colaborării, a compromisului, a înțelegerii și în același timp a menținerii țintelor proprii. Da? Pentru că, până la urmă, partidele au un electorat, au votanți, nu, au un anume, o anume direcție pe care trebuie să o urmeze politic vorbind și acolo, sigur că e o bătălie. Nu? Istoric, ele sunt, deși au elemente comune, da, inclusiv de natură istorică, da, în realitate ele, sau mă rog, istoric sunt partide adverse, situate pe poziții polare. Ori, prin această colaborare la guvernare, mai ales că avem de-a face cu două partide mari, două partide tradiționale, iar în opoziție sunt partide noi sau relativ noi, da? Creează sau poate crea dificultăți. Ce încerc să spun este că cele două partide încearcă să se mențină pe axa electorală centrală, pe poziții polare, să mențină în prim plan această dispută PSD-PNL, da? Pentru a nu lăsa culoar, pentru a nu lăsa loc celor două partide din opoziție, pentru a crea această polaritate partide noi versus partide vechi. Da, deci practic acaparează, nu? Asta spui de fapt, nu? Discursul public, nu? Sau încearcă să facă acest lucru și se pare că reușesc. Nu? Și, sigur, dincolo de cele 70% în Parlament, nu, tot în cel puțin aceste procente reușesc să mențină și controlul asupra discursului public cu astfel de formule, hai să le numesc, nu, tertipuri sau cum să le zic, cu astfel de inițiative, mă rog, sau astfel de tactică, da? Asumată de a crea tensiuni fără a trece peste o anumită limită, astfel încât să nu se poată reveni. Da. Tensiuni, sigur că ai spus și tu, spun și eu acum încă o dată, tensiuni, ele se bazează, au un sâmbure de adevăr, că asta spuneam, în specificul partidelor, în faptul că ele sunt totuși partide aflate în opoziție, unul în față de celălalt, da? Deci există acolo o bază, nu, pentru aceste, doar că, spunem noi, nu, aceste tensiuni nu duc la destrămarea coaliției. Nu, asta este problema. Plus că, sigur, nu face obiectul discuției de astăzi, dar știm totuși că partidele românești, haideți să ne vedem la cele două, nu sunt neapărat partide ideologice, că ele își asumă, sunt percepute ca fiind de stânga-dreapta, social-democrați liberali, dar sunt mai degrabă ambele partide de tip checiol, sunt partide ale tranziției. Sigur. Se aseamănă din multe puncte. Sigur că există și diferențe între ele. Da. Asta spun. Diferențele astea generează anumite tensiuni, anumite dispute, sigur, dar ele nu vizează de fapt obiectivul guvernării, adică al renunțării la guvernare. Nu, cum să renunțe cele două partide, PSD, PNL, la guvernare, da? La borcanul cu miere, cum se spune așa, în mod
Da, mai ales la jumătatea mandatului. Adică, ok, am mai văzut în prag de alegeri pentru a-ți maximiza, e o chestie strategică, Sigur. poți intra sau ieși de regulă, ieși de la guvernare. De-aia spuneam și mai devreme că următorul moment politic care ar putea să creeze, nu știu, o schimbare, să zicem, să genereze, să nască o schimbare, ar fi, de fapt, începutul verii la anul, da? De la anul, Rocada, atunci când avem programată acea schimbare. Și atunci, sigur că vom putea discuta de o astfel de posibile evoluții. Dar, deocamdată, partidele își păstrează comportamentul și linia pe care, și comportament și linie pe care le-au avut încă de la formarea cabinetului ăsta, de la formarea acestei majorități. Da, din nou, ce avem în prim plan? Avem dispută între USR și guvernare? Avem dispută în prim plan, zic, între AUR și guvernare? Nu. Încearcă, e drept că încearcă și USR, dar nu, și AUR, dar mai ales USR, încearcă acest lucru, dar succesul nu e. Numai că cele două partide sesizează acest lucru, da? Contracarează. Evită această capcană și contracarează. Deci celor două partide aflate la guvernare, PSD și PNL, le convine de minune. Da. Și vedem, nu sunt doar vorbe, vedem lucrul ăsta, ne uităm în sondaje, astea care se fac și le vedem și pe astea, nu, care măsoară. Da? Nu e o schimbare. Nu avem o schimbare de rang, de ordine, în preferințe electorale. N-a ajuns USR pe prima poziție, nu să devină următorul partid guvernamental. Adică, nu, ierarhia aceeași, PSD, PNL și celelalte două. Ele se mai schimbă între ele, da? Celelalte două. Dar oricum, la un nivel pe care noi în știința politică îl numim partide minore, da? De partide minore, da? Nu nici de cum spre un partid major. Da? Și atunci, evident că asta este, am putea spune, la mintea cocoșului, dar mă rog, nu chiar la mintea cocoșului, asta este modalitatea de acțiune a celor două partide. Se pricep din această perspectivă. Da? Da. Și mențin, până la urmă, băgatul ăsta, nu prin gard, bățului prin gard, menține și atenția trează, nu, a publicului, acelui consumator, în primul rând, de astfel de știri. Și iată, nu putem spune că sunt mai mulți iepuri dintr-o lovitură, da? Ochiți. Da. Deci cam așa credem, nu? Așa cred că stau lucrurile. Nu ne așteptăm la o scindare a guvernării. Nu, cel puțin nu în perioada imediat următoare, deși sunt voci care clamează acest lucru. Lucrurile nici pomeneală. Așa este, nici pomeneală. Vorbim de fapt de stabilitate. Noi am tot spus chestiunea asta, da? Și pare că avem argumente în acest sens. Da, cum în politică niciodată nu e bine să spui niciodată, nu au învățat și politicienii chestiunea asta, e bine să spui altceva, de fapt. Nu? Și anume că politica e un rău necesar.